Echipajul Andreas Michelsen, Olaf Flöne, a obținut a 25-a victorie pentru Skoda Nirece după ce a dominat raliul Sibiului, etapa inclusă în premieră în acest campionat. Michelsen s-a instalat la conducere după prima probă specială și a făcut un raliu fără greșeală, reușind să obțină a doua victorie din acest sezon. În urma acestui succes, norvegianul are un avans de 49 de puncte în clasament, fiind primul pilot care are șanse să devină campion în IRC de două ori consecutiv. Sepp Wiegand a fost aproape de primul său podium în IRC, dar germanul a abandonat în special a 10-a când suspensia dreapta spate a cedat. Ghinionul pilotului Skoda Auto Deutschland a fost speculat de Patrick Flodin, care a terminat pe 2. Suedezul, care concurează pentru Peter Solberg Engineering, a revenit de pe poziția 45-a, performanță care i-a adus și trofeul Colin Murray IRC Flat Auto Trophy. François Delecour a completat podiumul din etapa sibiană și asta chiar dacă a avut probleme cu amortizoarele mașinii sale Peugeot 207 S2000. Delecour a obținut primul său podium în IRC și victoria în campionatul național de raliuri Dunlop. Vitali Pușcar s-a impus în premieră în IRC Production Cup, iar Robert Consani a câștigat IRC WD Cup după ce fostul campion Harry Hunt a avut probleme pe ultimele speciale. Michelsen a început ziua a doua cu un avans confortabil de 2 minute și 44 de secunde după ce a câștigat toate cele 7 speciale de vineri. Chiar dacă Sepp Wiegand a câștigat prima probă de sâmbătă, Michelsen a făcut o cursă prudentă care în final i-a adus victoria. Norvegianul a riscat mai mult pe șanta Max, o specială mixtă, dar a făcut pană la roata dreaptă față, ceea ce a permis lui Flodin să câștige și el o probă specială. Cu alte două victorii pe proba specială, inclusiv super speciala de pe circuitul de Reliclos, i-a asigurat o victorie confortabilă cu un avans de peste 5 minute și jumătate, ceea ce reprezintă un nou record în IRC. Finally one win and we've been so close so many times. We're back on gravel and I get my second win. So it's really nice. The team has been waiting so long for this all year, so it's finally nice to give them a first place.